Salut, bine v-am găsit, sunt Marius de la Blogat Cunoști și Testare și vă invit să urmăriți în continuare review-ul video al tabletei UTOC 1010Q, o tabletă românească cu ecran de 10,1 inch, rapidă, ușor de utilizat și subțire, are numai 8 mm grosime. În ceea ce mă privește, găsesc foarte interesantă noua tabletă UTOC 1010Q, atât datorită unor dotări tehnice avansate, cât și unui preț mai mult decât accesibil. Are un procesor quad-core Winner A315 tactat la 1 GHz, o placă video PowerVR cu 8 nuclee. Ecranul am mai spus că are 10,1 inch, nu am spus însă până acum rezoluția, care este de 1280 cu 800 pixeli. Display-ul este capacitiv de tip multitouch cu 10 puncte, așadar putem să ținem ambele mâini pe ecran și să utilizăm tableta la adevărata sa valoare. Memoria internă este de 8 GB, poate fi extinsă cu încă 32 de GB cu ajutorul unui card de memorie microSD. Camera web principală de pe spatele tabletei, care, fie vorba între noi, arată foarte bine, are un aspect premium și cuprinde și cele două difuzoare. Camera web, camera principală, este de 2 megapixeli. Camera secundară, de pe partea din față, are rezoluția de 0,3 megapixeli. În ceea ce privește dimensiunile, tableta este subțire, v-am mai spus că are doar 8 mm grosime, 262 de mm lungime, 175 de mm înălțime și 8 mm grosime. Este disponibil în culorile negru și argintiu. Se poate conecta la internet prin intermediul conexiunii Wi-Fi. Se poate conecta la un dispozitiv Bluetooth prin Bluetooth 4.0, prin conectivitate Bluetooth 4.0. Suportă conectivitate la internet prin modemuri 3G. Puteți afla de pe site-ul UTOC ce modemuri sunt suportate. Iar bateria este foarte încăpătoare, de 6000 mAh. Autonomia este de până la 7 ore. Este foarte ok să avem o tabletă care poate să reziste foarte mult în standby, dar și atunci când este utilizată la parametri maxim. 7 ore este o durată mai mult decât rezonabilă. Sistemul de operare utilizat este Android 4.2 Jelly Bean. Iar în cutie, pe lângă tabletă, am găsit certificatul de garanție, un manual de instrucțiuni, un cablu USB și un cablu OTG. Încărcătorul am folosit pentru a încărca bateria tabletei și nu vi-l pot arăta acum. Însă încărcătorul nu este de tip mini USB. Este bine că avem un cablu USB pentru conectarea calculatorului în cutie. În ceea ce privește alte aspecte interesante, pe partea din față nu găsim niciun buton fizic, găsim doar butoanele virtuale ale sistemului de operare Android 4.2, așezate în partea de jos a ecranului, indiferent de modul în care îl orientăm. Pe partea de jos găsiți butoanele, butonul Home, butonul Back, butonul pentru mărirea volumului și butonul pentru aplicație. Pe partea de sus a tabletei, dacă este să luăm partea de sus de partea pe care se află cele mai multe elemente, avem butonul pentru pornire, închidere aparat, butonul pentru revenirea la meniul anterior sau butonul pentru revenirea la meniul Home. Imediat veți vedea și cum funcționează. Apăsăm aici și am revenit la meniul principal. Am apăsat pe Play și am revenit, după ce intrăm, bineînțeles, la meniul anterior. În ceea ce privește alte elemente prezente în partea de sus, avem și cititorul de carduri microSD, cablu mini USB, mufa HDMI, mufa pentru conectarea cablului mini USB, ca să fim mai exact, microfonul și mufa pentru conectarea încărcătorului, care, după cum am spus, nu este de tip mini USB.
Pe partea din spate a tabletei găsim difuzoarele, care, după cum am mai spus, sunt foarte puternice. Camera, sigla UTOC, numele tabletei. Iar pe celelalte părți ale carcasei nu găsim niciun alt element care să ne atragă foarte mult atenția, cu excepția unui finisaj foarte reușit. Am instalat câteva jocuri și aplicații pe tabletă, o să vă arăt cum se vede FIFA 14 pe ecran. Pentru pasionații de fotbal este un joc foarte atractiv și cu siguranță că se merită să-l descărcați. Ce vă arăt eu acum este că pe ecranul tabletei jocul funcționează excelent. În ceea ce privește sunetul, cred că puteți și voi să admirați modul în care este redat sunetul de micile difuzoare de pe partea din spate. Am instalat și un joc la modă în ziua de astăzi, un joc numit Clever Bird. Tableta poate fi folosită atât pentru gaming cât și pentru aplicații mult mai serioase, aplicații business, deoarece are un ecran de dimensiuni rezonabile și poate fi utilizată fără absolut nicio problemă pentru managementul unei afaceri, pentru conectarea la o adresă de mail sau chiar pentru a filma sau pentru a realiza fotografii. Aștept părerile voastre despre tableta UTOC 1010Q și vă invit să-mi spuneți și alte tablete sau device-uri UTOC ați dori să testez.